A fost odată ca niciodată. A fost odată un împărat și avea 3 fete. Și fiind a merge la bătălie, își chemă fetele și le zise: ia că, dragile mele, sunt silit să merg la război. Vrăjmașul s-a sculat cu oaste mare asupra noastră. Cu mare durere mă despart de voi. În lipsa mea să vă purtați bine și să îngrijiți de treburile casei. Aveți voie să vă preumblați prin grădină, să intrați în toate cămările casei, numai în cămara din fund, din colțul din dreapta, să nu intrați, că nu va fi bine de voi. Fii pe pace, tată, răspunseră ele. Niciodată n-am ieșit din cuvântul dumitale. Du-te fără grijă și izbândă strălucită. Toate fiind gata de pornire, împăratul le dete cheile de la toate cămările, mai aducându-le aminte odată de povețile ce le dăduse, și își luă ziua bună de la ele. Nu știau ce să facă de mâhnire și de urât fetele când se văzură singure. Apoi, ca să le treacă de urât, hotărâră ca o parte din zi să lucreze, o parte să cetească și o parte să se plimbe prin grădină. Așa făcură și le mergea bine. Surioarele mele, zise fata cea mare într-o vreme, cât tu-i ziulica de mare, toarcem, coasem, cetim. Sunt câteva zile de când ne aflăm singure. N-a mai rămas niciun colț din grădină pe unde să nu ne fi plimbat. Am intrat prin toate cămările palatului tatălui nostru și am văzut cât sunt de frumos și de bogat împodobite. De ce să nu intrăm și în cămara aceea în care ne-a oprit tatăl nostru de a intra? Vai de mine, Lelițe, zise cea mai mică, mă mir cum ți-a dat în gând una ca aceasta, ca să ne îndemn dumneata să călcăm porunca tatălui nostru. Nu s-o face gaură în cer, domn intra, zise cea mijlocie, că doar n-or fi niscavai zmei să ne mănânce ori alte ligioane. Și apoi, de unde o să știe tata dacă noi am intrat auba? Tot vorbind și îndemnându-se, ajunseră pe dinaintea acelei cămări. Cea mai mare din surori, care era și păstrătoarea cheilor, băgă cheia în broasca ușii și, întorcând-o nițel, scârț, ușa se deschise. Fetele intrară. Când colo, ce să vadă? Casa n-avea nicio podoabă, dar în mijloc era o masă mare, cu un covor scump pe dânsa și deasupra o carte mare deschisă. Fetele nerăbdătoare voiră a ști ce zicea în cartea aceea și cea mai mare, înaintând, iată ce citi. Pe fata cea mare a acestui împărat are să o ia un fiu de împărat de la răsărit. Merse și cea mijlocie și, întorcând foaia, citi și ea. Pe fata cea mijlocie a acestui împărat are să o ia un fiu de împărat de la apus. Râseră fetele și se veseliră glumind între ele. Fata cea mai mică însă nu voia să se ducă. Cele mai mari nu o lăsară în pace, ci cu voie, fără voie, o aduseră și pe dânsa lângă masă și, cam cu îndoială, întoarse și ea foaia și ceti. Pe fata cea mică a acestui împărat are să o ia de soție un porc. Trăsnetul din cer de-ar fi căzut, nu i-ar fi făcut mai mult rău ca ceea ce i-a făcut citirea acestor vorbe. Paci era să moară de mâhnire și dacă nu o țineau surorile, își spărgea capul căzând. După ce se desmeteci din leșinul ce-i venise de inimă rea, începură să o mângâie surorile. Ce, îi ziseră, mai crezi tu la toate alea? Pe unde s-a mai pomenit ca o fată de împărat să se mărite cu un porc? Ce copilă ești, îi zise cealaltă, dar tata n-are destulă oștire ca să te scape chiar când s-o întâmpla să vie să te ceară un dobitoc așa de scârbos? Fata cea mică a împăratului ar fi vrut să se înduplece a crede cele ce îi spuneau surorile, dar nu o lăsa inima. Gândul era la cartea care spusese că o să-i se întâmple ceea ce nu se mai auzise până atunci pe lume. Și apoi o rodea la ficați călcarea poruncii tatălui lor.
Ea începu a lâncezi și numai în câteva zile se schimbase încât nu o mai cunoșteai. Din rumenă și veselă ce era, ajunsese de seofilie și nu-i mai intra nimeni în voie. Între acestea, tatăl fetelor, împăratul, făcuse o izbândă cum nu se aștepta, biruind și gonind pe vrăjmași. Și fiindcă gândul îi era la fiicele sale, făcu ce făcu și se întoarse mai curând acasă. Lumea de pe lume ieșise în întâmpinarea lui, cu buciume, cu tobe și cu surle, înveselindu-se că împăratul se întorcea biruitor. Bucuria lui crescu când văzu că fetele îi erau sănătoase. Fata cea mai mică se feri cât putu a nu se arăta tristă. Cu toate acestea, nu după mult timp, împăratul băga de seamă că fiița cea mică din ce în ce slăbea și se posomora. Îl trecu un fier ars prin inimă, gândindu-se că poate i-a călcat porunca. Și de unde să nu fie așa? Ca să se încredințeze, își chemă fetele, poruncindu-le să-i spuie drept. Ele mărturisiră. Se feriră însă de a spune care din ele fusese îndemnătoare. Cum auzi împăratul una ca aceasta, se tânguia în sine cu amar și cât paci să-l biruie mâhnirea. Își ținu însă firea și căută a-și mângâia fata, care vedea că se pierde. Ce s-a făcut, s-a făcut. Văzu el că acum 1000 de vorbe nu fac un ban. Începuse a se cam uita întâmplarea aceasta. Când, într-o zi, se înfățișă la curte fiul unui împărat din răsărit și ceru de soție pe fata cea mare. Împăratul i-o dete cu mulțumire. Făcură nuntă înfricoșată și peste 3 zile o petrecu cu mare cinste până la hotar. Peste puțin așa făcu și fata cea mijlocie, pe care o ceruse de soție un fiu de împărat de la Apus. Mai trecu ce mai trecu și iată măre că într-o zi împăratul se pomenește cu un porc mare că intră în palatul lui și zise: Sănătate ție, împărate, să fii rumen și voios ca răsăritul soarelui într-o zi senină. Bine ai venit, sănătos, prietene, dar ce vânt te aduce pe la noi? Am venit împețit, răspunse porcul. Se miră împăratul când auzi de la porc așa vorbe frumoase și îndată își dete cu părerea că aici nu putea să fie lucru curat. Ar fi voit să o cârmească împăratul spre a nu-i da fata de soție, dar după ce auzi că curtea și ulițele gem de porci, n-a avut încotro și-i făgădui. Porcul nu se lăsă numai cu făgăduiala, ci intră în vorbă și hotărâ ca nunta să se facă peste o săptămână. Numai după ce primi cuvânt bun de la împăratul, porcul plecă. Până una alta, împăratul își povățui fata să se supuie. Apoi îi zise: Fata mea, cuvintele și purtarea cea înțeleaptă a acestui porc nu este de dobitoc. Odată cu capul, nu cred că el să se fi născut porc. Trebuie să fie vreo fermecătorie sau vreo altă drăcie aici. Însă tu să fii ascultătoare și să nu ieși din cuvântul lui. Dacă dumneata, tată, găsești cu calea așa, răspunse fata cu mâhnire, te ascult. Văd eu că n-am încotro. Între acestea sosi și ziua nunții. Cununia se făcu cam pe ascuns. Apoi, puindu-se porcul cu soția sa într-o căruță împărătească, porni la dânsul acasă. Pe drum trebuia să treacă pe lângă un noroi mare. Porcul porunci să stea căruța. Se dete jos și se tăvăli în noroi până se făcu una cu tina. Apoi, suindu-se, zise miresii să-l sărute. Beata fată, ce să facă? Scoase batista, îl șterse nițel pe bot și îl sărută, gândindu-se să asculte povețele tatălui său.
Când ajunseră acasă la porc, care era într-o pădure mare, se și înseră. Șezură nițel de se odihniră de drum, cinară împreună și se culcară. Peste noapte, fata împăratului simți că lângă dânsa era un om, nu un porc. Se miră, însă își aduse aminte de cuvintele tătânei și începu a se mai însufleți, plină de nădejde. Porcul seara se dezbrăca de pielea de porc fără să simtă fata și dimineața, până a nu se deștepta ea, el iară se îmbrăca cu dânsa. Trecură o noapte, trecură două, trecură mai multe nopți și fata nu se putea dumiri cum se face că bărbatul ziua este porc și noaptea om. Pasămite, el era fermecat, vrăjit să fie așa. Într-o zi, fata a văzut trecând pe acolo o babă cloanță vrăjitoare. Ea, care nu văzuse oameni de atâta mare timp, era jinduită și o chemă să mai vorbească cu dânsa câte ceva. Vrăjitoarea îi spuse că știe să ghicească, să dea leacuri și câte nagode toate. Așa, să trăiești, bătrânico, ia spune-mi, da minune ce are bărbatul meu, de ziua este porc și noaptea când doarme lângă mine îl simt că este om. Ceea ce-mi spui, puica mami, era să ți-o spui eu mai înainte, căci nu de-a surda sunt ghicitoare. Să-ți dea mămulica leacuri, care să-i taie farmecele. Dă-mi zău, mămușoară, și ți-o-i plăti cât mi-i cere, că mi s-a urât cu el așa. Ține aici, puișorul mami, ața aceasta. Să nu știe el de dânsa, că n-are leac. Să te scori când doarme el binișor și să-i legi de piciorul stâng, cât se poate de strâns, și să vezi, draga babi, că dimineață rămâne om. Parale nu-mi trebuie. Eu voi fi destul de plătită când voi afla că o să scapi de așa urgie. Mi se rupe, uite, băierile inimii de milă pentru dumneata, bobocelul mami, și mă căiesc, cum de să nu fi aflat mai dinainte ca să-ți viu un ajutor. După ce plecă zgripțuroaica de vrăjitoare, fata de împărat ascunse cu îngrijire ața, iar peste noapte se sculă binișor, încât să nu simtă nici măiestrele, și, cu inima tâcâind, legă ața de piciorul bărbatului său. Când să strângă nodul, pâc, se rupse ața, căci era putredă. Deșteptându-se, bărbatul speriat îi zise: "Ce-ai făcut, nenorocito? Mai aveam 3 zile și scăpam de spurcatele astea de vrăji. Acum, cine știe cât voi mai avea să port această scârboasă piele de dobitoc? Și numai atunci vei da cu mâna de mine când vei rupe 3 perechi de opinci de fier și când vei toci un toiac de oțel căutându-mă, căci eu mă duc." Zise și se făcu nevăzut. Sărmana fată de împărat, când se văzu singură cug, începu a plânge și a să boci, de ți se rupea inima. Blestema cu foc și cu pară pe afurisita de ghicitoare, dar toate în zadar. Dacă văzu că nu o scoate la căpătâi cu tânguirea, se sculă și plecă încotro va duce odorul bărbatului. Ajungând într-o cetate, porunci de-i făcut 3 perechi de opinci de fier și un toiac de oțel. Se găti de drum și se porni în călătorie spre a-și găsi bărbatul. Se duse peste 9 mări, peste 9 țări. Trecu niște păduri mari, cu bușteni ca butia. Se poticnea lovindu-se de copacii cei răsturnați și de câte ori cădea, de atâtea ori se și scula. Ramurile copacilor o izbeau peste față, crângurile îi zgâriau mâinile și ea tot înainte mergea,
și îndărăt nu se uita. Când, obosită de drum și de sarcină, abătută de mâhnire și cu nădejdea în inimă, ajunse la o căsuță. Pasămite, acolo ședea Luna. Bătu la portiță, se rugă să o lase înăuntru să se odihnească nițel, mai cu seamă că-i venise ceasul să nască. Muma Lunei a avut milă de dânsa și de suferințele sale. O primi dar înăuntru și o îngriji. Apoi o întrebă: cum se poate ca om de pe alte tărâmuri să răzbată până aici? Biata fată de împărat își povesti toate întâmplările și sfârși zicând: mulțumesc că nu m-ai lăsat să pierd la ceasul nașterii. Acum te mai rog să-mi spui, nu care cumva Luna, fiica dumitale, știe pe unde s-ar afla bărbatul meu? Nu poate să știe, draga mea, îi răspunse muma Lunei, dar du-te încolo spre răsărit până vei ajunge la soare. Poate el să știe ceva. Îi dete să mănânce o găină friptă și îi zise să bage de seamă să nu piardă niciun oscior, că-i va fi de mare trebuință. După ce mai mulțumi încă o dată de bună găzduire și de povețele cele folositoare, și după ce le pădă o pereche de opinci care se spărseseră, încălță altele, puse oscioarele găinii într-o legătură, luă în brațe copilașul și toiagul în mână și o porni iarăși la drum. Merse prin niște câmpii numai de nisip. Drumul era greu. Se luptă și scăpă de acea câmpie. Apoi trecu niște munți înalți, colțuroși și scârboși. Sărea din bolovan în bolovan și din colț în colț. Când ajungea pe câte un piept de munte șes, se odihnea nițel, apoi iar o lua la drum. Și tot înainte mergea. Glodurile, colții de munte care erau de cremene, atât îi zgâriaseră picioarele, genunchii și coatele, încât erau numai sânge. În cele de pe urmă, sătulă de osteneală, ajunse la niște palaturi. Acolo ședea soarele. Bătu la poartă și se rugă să o primească. Muma soarelui o primi și se miră când văzu om de pe alte tărâmuri pe acolo și plânse de mila ei când îi povesti întâmplările. Apoi, după ce îi făgădui că va întreba pe fiul său despre bărbatul ei, o ascunse în pivniță ca să nu o simtă soarele când o veni acasă, căci seara se întorcea totdeauna supărat. A doua zi află fata de împărat că era sopață, fiindcă soarele cam mirosise a om de pe altă lume, dar mumă sa îl liniștise cu vorbe bune, zicându-i că sunt păreri. Fiica de împărat prinse curaj când văzu cu câtă bunătate este primită. Bătrâna îi mai spuse că l-a întrebat despre bărbatul ei și fiul său îi răspunsese că nu știe de seama lui nimic, fiindcă de va ședea în vreo pădure deasă și mare, vederea lui nu poate să străbată prin toate colțurile și înfundăturile, ci că altă nădejde nu e decât să meargă la vânt. Îi dete și acolo o găină să mănânce și îi zise să păstreze oscioarele cu îngrijire. După ce le pădă și a doua pereche de opinci, care se spărseseră și acelea, luă legătura cu oscioarele, copilul în brațe și toiagul în mână și porni spre vânt. În calea aceasta întâlni niște greutăți și mai mari, căci dete una după alta peste munți de cremene, din care țâșneau flăcări de foc, peste păduri nemai umblate și câmpii de gheață cu nămeți de zăpadă. Paci era să se prăpădească beata femeie, însă cu stăruința ei birui și aceste greutăți mari și ajunse la o văgăună care era într-un colț de munte mare de putea să intre 7 cetăți întrânsa. Acolo ședea vântul. Gardul care înconjura cetatea
avea o portiță. Bătu și se rugă să o primească. Muma Vântului a avut milă de dânsa și o primi să se odihnească. Ca și la soare, fu ascunsă să nu o simtă vântul. A doua zi află că bărbatul său locuia într-o pădure mare și deasă, pe unde nu ajunsese toporul încă. Că acolo și-a făcut un fel de casă, grămădind bușteni unul peste altul și împletindu-i cu nuiele, unde trăia singur el de teama oamenilor răi. Muma Vântului îi dădu o găină și îi spuse să păstreze oscioarele. Apoi o povățui să se ia după drumul robilor care se vedea noaptea pe cer și să meargă până va ajunge. Așa și făcu. După ce mulțumi cu lacrimi de bucurie pentru buna găzduire și pentru vestea cea bună, porni la drum. Biata femeie nopțile le făcea zi. Nu mai alegea nici de mâncare, nici de odihnă, atâta dor și foc avea să-și găsească bărbatul. Merse până îi se rupseră opincele. Le lepădă și începu a merge cu picioarele goale. Nu căuta la gloduri, nu băga seama la ghimpii ce intrau în picioare, nici la loviturile ce le suferea atunci când se împiedica de vreo piatră. În cele din urmă ajunse la o poiană verde și frumoasă de la marginea unei păduri. Acum se mai înveseli în sufletul ei când văzu floricelele și iarba cea moale. Stătu și se odihni nițel. Apoi, văzând păsările, câte două, pe rămurelele copăceilor, se încinse focul în trânsa de dorul bărbatului său. Începu a plânge cu amar și, cu copilul în brațe și cu legătura cu oscioarele pe umăr, porni iarăși. Intră în pădure. Nu se uită nici la iarba cea verde și frumoasă ce-i mângâia picioarele, nu voia să asculte nici păsările care ciripeau. Băgase de seamă că aceasta trebuia să fie pădurea în care locuia bărbatul său, după semnele ce-i spusese Muma Vântului. 3 zile și 3 nopți ori becăi prin pădure și nu putu afla nimic. Atât de mult era ruptă de oboseală, încât căzu și rămase acolo o zi și o noapte, fără să se miște, fără să bea și să mănânce ceva. În cele mai de pe urmă își puse toate puterile, se sculă și așa, șovăind, încercă să umble, sprijinindu-se în toiagul său, dar îi fu cu neputință, căci și acesta se tocise, încât nu mai era de nicio trebuință. Însă, de mila copilului, care nu mai găsea lapte la pieptul ei, de dorul bărbatului pe care îl căuta cu credință, porni așa cum putu. Nu mai făcu 10 pași și zări către un desiș un fel de casă, precum îi spusese Muma Vântului. Porni într-acolo și abia ajunse. Acea casă n-avea nici ferestre, nici ușă. Pasămite, ușa era pe deasupra. Îi dete ocol, scară nu era. Ce să facă? Voia să intre. Se gândi, se răzgândi, se cercă să se suie. În zadar. Sta să o doboare cu totul întristarea. Cum se poate să se lase ea să se înnece tocmai la mal? Când își aduse aminte de oscioarele de găină ce le purtase atâta cale și zise: nu se poate să mi se fi spus de florile mărului să păstrez aceste oscioare, ci că îmi vor fi de mare ajutor la nevoie. Atunci scoase oscioarele din legătura ce o avea, se socoti nițel, mai cugetă și, luând 2 din aceste oscioare, le puse vârf la vârf. Și văzu că se lipiră ca printr-o minune. Mai puse unul, apoi altul și văzu că se lipiră și acelea. Făcu o scară, apoi făcu treptele. Când, tocmai sus în vârful scării, nu-i ajungea să facă o treaptă. Ce să facă? Fără treapta aceasta nu se putea. Pasămite, ea pierduse un oscior. Se apucă
și-și tăie degetul cel mic și cum îl puse acolo, se lipi. Luă copilul în brațe, se urcă din nou și intră în casă. Când veni bărbată-su, se sperie de ceea ce văzu. Dar parcă nu-i venea să creadă ochilor, tot uitându-se la scara de oscioare și la degetul din vârful scării. Frica lui era să nu fie iară niscaiva farmece și cât pe aci era să părăsească casa. Dar, făcându-se un porumbel, ca să nu se lipească farmecele de el, zbură pe deasupra fără să se atingă de scară și intră înăuntru în zbor. Acolo văzu o femeie îngrijind de un copil. Și unde îl cuprinse un dor de dânsa și o milă, gândindu-se la câte trebuie să fi pățit ea până să dea cu mâna de dânsul, încât se mai decât om. Cât paci era să nu o cunoască, atât de mult se schimbase din pricina suferinților și necazurilor. Soția îi povesti toate întâmplările, iar el plânse de mila ei. Apoi începu a spune: "Eu," zise el, "sunt fiu de împărat. La un război ce a avut tatăl meu cu niște zmei vecini ai lui, care erau foarte răi și tot călcau moșia, am omorât pe cel mai mic. Atunci măsa, care era o vrăjitoare de închega și apele cu farmecele ei, mă blestemă să port pielea acestui scârbos dobitoc, cu gând să nu ajung să mi te iau de nevastă. Eu te-am luat însă. Baba care ți-a dat ața să mi-o legi de picior era muma smeului. Și de unde mai aveam 3 zile să scap de blestem, am fost silit să port încă 3 ani stârvul porcului. Acum, fiindcă tu ai suferit pentru mine și eu pentru tine, să întoarcem la părinții noștri. Fără tine eram hotărât să trăiesc ca un pusnic, de-aia și mi-am ales acest loc pustiu și mi-am făcut casa asta ca pui de om să nu mai poată răzbi la mine." Apoi se îmbrățișară cu bucurie și își făgăduiră ca amândoi să uite necazurile trecute. A doua zi de dimineață se sculară și porniră amândoi, mai întâi la împăratul tatălui. Când se auzi de venirea lui și a soției sale, toată lumea plângea de bucurie că îi vedea, iar tatăl și muma lui îi îmbrățișară strâns și ținură veselie 3 zile și 3 nopți. Apoi merse și la împăratul tatăl femeii lui. El cât paci să-și iasă din minți de bucurie când îi văzu. Ascultă întâmplările lor, apoi zise fiisii: "Ți-am spus eu că nu credeam să se fi născut porc acel dobitoc ce te-a cerut de soție? Și bine ai făcut, fata mea, de mai ascultat." Și fiindcă era bătrân și moștenitor n-avea, se coborî din scaunul împărăției sale și îi puse pe dânsii. Și de n-or fi murit, trăiesc și astăzi, domnind în pace. Iar eu încălecai pe oșa și vă spusei povestea așa.